seară, dragi copii! Sper că suceți bine! Eu știu că vă uitați pe acest videoclip și eu vreau voi ceva să spun. Dar dacă v-a plăcut, voi puteți să puneți like-uri și noi începem! Și noi începem! Bună seara, dragi copii! Pe acest canal, noi cu Valeria citim aproape în fiecare seară basme și povești. Da. Și în seara aceasta noi vom citi povestea care se numește Alice în țara minunilor. Da. Poveste scrisă de Lewis Carroll. Da. Să începem? Da. Într-o dimineață de primăvară, Alice ședea în grădină, citind o carte împreună cu sora ei, când, deodată, din tufișuri țâșni un iepure alb cu vestă, haină și cravată. Plin de importanță, animalul fugea, ținând strâns în labă un ceas și repeta: "Privesc la ceas ca să constat că iarăși am întârziat." Da. Pradă a unei irezistibile curiozități, Alice se luă după iepure până în vizuina lui, unde, după ce traversă niște galerii întunecoase, începu să cadă printr-un puț foarte lung. Aterizând pe o grămadă de frunze uscate, copila se trezi într-o anticameră cu multe uși. Într-un colț se afla o măsuță pe care era pusă o cheiță de aur, care probabil servea la deschiderea unei ușițe ascunse după o perdea. Deodată, micuța observă că pe masă apăruse o sticluță cu o etichetă care o invita: "Bea-mă!" Fără să stea pe gânduri, Alice înghiți conținutul dintr-o sorbitură și, pe dată, se făcu tot mai mică, până ajunse de mărimea ușiței. Cu toate că acum putea să o deschidă, își dădu seama că uitase să ia cheița, care rămăsese pe masă. Da. În timp ce era disperată că nu putea ajunge la ea, Alice văzu pe podea o prăjiturică pe care scria: "Mănâncă-mă!" De cum gustă dintr-o bucățică, apoi din alta începu să crească și crescu, până atinse tavanul cu capul. Îți imaginezi? Da. Cum mare a crescut? Da. În cameră era foarte cald, așa că fetița deschise un evantai și începu să-și facă vânt cu el, ca să se răcorească. Din fericire, în mod magic, la fiecare mișcare, Alice devenea tot mai mică, în timp ce, încetul cu încetul, pereții camerei începură să dispară. Pe neașteptate, se regăsi așezată pe o pășune în aer liber, în fața căsuței iepurilui alb. Curioasă, Alice intră în ea și găsi o altă sticluță misterioasă. Dorind să descopere alte noi minunății, îi gustă conținutul și, într-o clipă, se mări peste măsură, rămânând înțepenită. Iepurile, crezând că are în casă un monstru, începu să arunce în ea cu pietricele, care se transformau în prăjiturele. Da. De îndată ce Alice înghiți una, se făcu mică, cât un șoricel, și fugi în tufiș. Aici se întâlni cu o omidă, care, întinsă pe o ciupercă, fuma dintr-o narghilea și care îi spuse: "Dacă mănânci dintr-o parte a ciupercii mele, vei deveni mai mare. Dacă mănânci din cealaltă parte, te vei micșora." Neștiind care parte a ciupercii o făcea să crească și care să devină mai mică, Alice gustă câte o bucățică atât din una cât
cât și din cealaltă și, încetul cu încetul, reveni la dimensiunile normale. Valeria, poate te rog, mami, că fărșnești. Fărșnești, încetul. Gata, că eu dam un Așa, da? Continuând să meargă, se întâlni cu o pisică vrăjită, căreia îi ceru indicații în privința drumului pe care trebuia să apuce. Răspunsul acesteia a fost: poteca largă te va duce la pălărierul cel nebun. Spre iepurile din martie duce un drumeac îngust și bun. Oricum pornești, de ei vei da. Dar sunt scrântiți anapoda. Alice alese a doua potecă, la capătul căreia îi găsi pe iepurile de martie și pe pălărier, care își beau ceaiul așezați la o masă lungă sub un copac. Cu toate că alături de ei nu se afla decât un hârcioc adormit, masa era pregătită pentru mai mulți comeseni. Dar când Alice, timidă, încerca să se așeze, cei doi strigară: ne pare rău, acest loc nu e pentru tine. Întrucât pentru noi este mereu ora ceaiului, nu putem să spălăm ceștile înainte de a trebui să o luăm de la început. Așa că, după ce își înghițiră băuturile, se mutară cu un loc și începură să-și toarne ceaiul în cănile curate. Gândindu-se că sunt nebuni, Alice își luă rămas bun și se îndreptă din nou spre pădure. Ajungând la un copac cu o portiță, fetița intră și în mod magic se trezi chiar în anticamera de unde începuse călătoria ei în acel loc vrăjit. De data aceasta își aminti să ia cheița de aur și, după ce mâncă o bucățică de ciupercă care o făcu să devină mică, reuși să deschidă broasca ușițe din spatele perdelei, ce ducea la o foarte frumoasă plantație de trandafiri. De ce vopsiți cu roșu trandafirii albi? Întrebă ea brusc cărțile de joc, care făceau pe grădinarii. Măiestatea sa, regina inimilor, a poruncit trandafiri roșii și noi am plantat trandafiri albi. Dacă ne descoperă, ne va tăia capul. Chiar în acel moment, sosi regina însoțită de rege, de iepurile albi și de întreaga suită regală. Știi să joci crochet? O întrebă suverana pe Alice. Desigur, măiestate, răspunse fetița. După ce îi se dădu un flamingo drept ciocan, a fost condusă pe un câmp plin de gropi și șanțuri. Bilele erau arici, iar soldații, cărți de joc, se îndoiau în două pentru a deveni porți. Alice, regina și toți invitații jucau simultan, în timp ce porțile se mutau, iar bilele își schimbau traiectoria, înfuriind-o pe suverană care striga în dreapta și în stânga: tăieți-le capul! Brusc, iepurile alb sună dintr-o goarnă și anunță: începe procesul! În fața regelui și a reginei, așezați pe tronurile lor, a fost adus valetul de cupă, acuzat de a fi furat chiar tortulețul reginei. Sub amenințarea pedepsei de a fi decapitat, pălărierul nebun a fost nevoit să mărturisească. În acest timp, stând după băncile spectatorilor, Alice creștea tot mai mult. Apoi, când iepurile alb o chemă să depună mărturie, ea se ridică dintr-un salt, răsturnând biroul juraților și făcându-i pe aceștia să cadă pe spate. Îmi pare rău, se scuză fetița, încercând să-i ridice. În momentul acela, regele, contrariat, urlă: gărzi, arestați-o! Și soldații cărți de joc se năpustiră asupra ei, învârtejindu-se ca o furtună de zăpadă. Da. Dând din mâini ca să-i alunge, Alice
se trezi și se regăsi adormită în poala surorii sale. Am visat ceva extraordinar, exclamă ea și îi povesti totul. Într-adevăr, interesant, Alice. Acum totuși fugi acasă, e tocmai ora ceaiului, îi răspunse fata, care, privind-o îndepărtându-se, rămase în grădină ca să viseze. Sfârșit! Da. V-a plăcut povestea? Alice în țara minunilor. Dacă v-a plăcut, scrieți în comentarii. Da. Abonați-vă la canalul nostru și ne revedem în următorul videoclip.